Tesla tocmai ce a început livrările în România pentru cel mai ieftin Model Y pe care l-ai putut comanda vreodată aici. 39.990 de euro, 40.000. Un SUV electric de la Tesla la preț de Volkswagen și de Skoda. Problema e că nu e chiar așa de simplu, pentru că probabil știi și tu prețurile. Până acum, cel mai accesibil Model Y din gama aia nouă, ăla cu facelift, cu faruri noi, cu tot ce era nou pe Juniper, cum se mai spune modelul, începea de pe la vreo 50.000 de euro. Varianta aia se numește azi Premium, i-am făcut un clip separat. Tesla a venit însă și a spus taie și a creat o versiune care costă cu 10.000 de euro mai puțin. Nu a tăiat în preț, a tăiat din mașină. De ce? Pentru că lumea nu stă pe loc, evident, Volkswagen ID4 este foarte bine vândută la 39.000 de euro, Skoda Enyaq de la 42.000, dar mai avem Ioniq 5, care și el s-a ieftinit, mai vin Leapmotor, BYD și toată avalanșa chineză pe care ți-am mai arătat-o aici la mine pe YouTube. Deci Tesla avea nevoie de o mașină sub 40.000. Nu pentru fanii mărcii, nu, ci pentru oamenii normali care au o limită dură de buget acolo la 40.000. Și acum, ca să înțelegi un pic contextul, azi în România ai ajuns la 5 variante de Model Y din care poți să alegi. Avem standardul la 40.000, apoi există standard cu autonomie mai mare la 47, premium cu o singură tracțiune, un singur motor 50.000, premium cu două motoare 53.000 și performance la 62.000 de euro. Toate vin din fabrica din Berlin, slavă Domnului nu o să ai prea multe taxe la ele, iar livrările încep acum la momentul filmării mele, pe final de februarie 2026. Acum, întrebarea pe care mi-am pus-o și eu, care e diferența? Ce pierd la standard versus premium? Că am condus mașina aia și mi-a plăcut foarte tare. Da? Încă o dată, am un clip separat despre ea, merită să te uiți la ăla înainte să vii aici. Oare pot eu să fac iarna un drum greu până la munte și înapoi, în mijlocul unei ierni foarte geroase? Oare putem să facem noi asta cu doar o baterie de 75 de kWh? Vom afla astăzi împreună. Ia uite și tu aici. Ia uite. Bă, dar sincer, e cam puchinoasă, mă, chestia asta. Ia uite și tu. Bam! Și murdar arată bine. Roșu ăsta. Uite cum se vede frumos pe jos. Lux, frate. Acum vine partea nasoală. Ce a tăiat Tesla ca să ajungă la prețul ăsta? O să le luăm împreună, pe rând, scurt, clar și la obiect, sper eu, sub 20 de minute. Hai să începem așadar cu exteriorul. Și hai să mergem în față. Pe exterior a dispărut bara aia luminoasă, semnătura aia de design de pe Juniper, care lega farurile. Gata, a dispărut. La fel și pe spate, apropo. Nu mai e. Farurile au fost redesenate și acum sunt mai simple. Sunt niște cratime. A dispărut funcția adaptivă la faza lungă, au dispărut blocurile alea optice de aici, au dispărut luminile de ceață. Hai pe partea asta la altă să-ți arăt un pic și jantele. Bine, nu astea. O să-ți dau niște poze de pe net. Astea sunt jantele de pe Juniper, că nu aveau roți de iarnă pentru ea, dar vin în standard pe 18 inch. Dacă toți suntem aici, avem 3 culori disponibile, apropo. Griul ăsta e gratis, mai ai alb și negru pe bani, contra cost. Portbagajul din față însă e mai mic, fără dop de scurgere. Ți-l arăt imediat. Vrei să-l vezi? E trist, fii atent. Ai auzit ecoul ăla? Așa sună ecoul hăului acestei prăpăstii care... Uite și tu, au dispărut bucăți de mașină de aici. Aici era înainte o piesă din plastic, pe celelalte modele este din plastic. Asta este dintr-o fibră, foarte flimsy așa. Poți să vezi bucăți, aproape că văd sub mașină aici. Acum, avantajul este că ai totuși mufa asta unde poți să pui lichidul de parbriză aici, dar spațiul acesta, unde poți să depozitezi lucruri, înainte avea inclusiv o scurgere. Acum, dacă se scurge ceva aici, mult noroc. Și partea de insonorizare mi se pare că este mai slabă din cauza acestor lucruri. Aici în spate este și o pompă de căldură care este destul de zgomotoasă. Nu știu dacă este legată de versiunea asta sau de lipsa de insonorizare, dar mașina sună un pic mai cheap. Sună cheap? S-a auzit? Da, cred că am închis-o. La interior lucrurile devin interesante. Și prin interesant vreau să spun de-a dreptul controversate mai degrabă, pentru că plafonul ăsta panoramic de aici există fizic, e sticlă. Numai că Tesla l-a acoperit din interior cu material textil. Ai sticlă pe care nu poți să o vezi. Serios!
Motivul oficial a fost mai ieftin decât să proiectezi un plafon metalic nou, așa cum meriți dacă au tăiat din preț. E prima dată când aud de o mașină cu geam invizibil. Nu poți să-l vezi dinăuntru. Dacă nu mă crezi, uite în sus. Zici și tu, nu e trist? Dar am intrat în mașină ca să-ți vorbesc despre sistemul audio care are 7 difuzoare. Pe Premium aveam 15 plus subwoofer, iar diferența se simte, dar nu exagerat de mult, nu atât de mult pe cât te așteptai. Vorbesc foarte serios. Basul pe 7 boxe, totuși, nu e chiar atât de rău. Mașina se aude bine, dar, inclusiv față de generația mea care are sistemul ăla cu multe boxe, nu se aude la fel de bine. Deci se simte ca un downgrade dacă știi cu ce să compari. Dar dacă vii de pe mașină termică, 7 boxe de felul ăsta și lipsă diesel, basul se simte de adevăratele. Din păcate nu pot să-ți fac o demonstrație pentru că drepturi de autor și oricum n-am cum să-ți transfer partea de audiție, credem însă pe cuvânt că am termen de comparație. Am venit aici în spate să vă arăt ecranul lipsă de 8 inch pentru pasagerii de aici din spate, care nu mai e. Nu mai e. Singura modalitate, apropo, ca să ajungi la suportul de pahar, este să tragi de chestia asta cu totul peste genunchi. Uite și tu ai. Dar poți să te duci direct în portbagaj dacă vrei. Uai, de ce? Nu înțeleg. Și dacă tot am ajuns aici, scaunele și din față și din spate au acum textil parțial fără ventilare. Cele din spate nu au încălzire. În fața ai încălzire. Mi se pare că e mai agresivă decât pe versiunea anterioară. Și nu mai ai iluminare ambientală decât beculețele astea, nu mai ai barele alea de LED și nu mai ai modul acela de apărare biologică cu filtrele alea foarte, foarte șmechere. Reglajul scaunelor, iarăși, este o poveste foarte interesantă. Hai să mergem pe locul șoferului înapoi. Ce lipsește aici? Reglajul scaunelor nu mai e fizic. Vrei să schimbi înălțimea? Intri în meniu pe ecran. Nu poți să faci nimic de aici. Nici de aici, de nicăieri. E o chestie cu care te obișnuiești greu dacă vii de pe orice altă mașină. Dar la Tesla, da, ai un ecran și pentru așa ceva. Vrei să arăt cum funcționează? Hai să vezi. Dacă vrei să umbli la scaune, au apărut butoanele astea, pe și odată aici și dintr-o dată ai control pe scaun. Cel din dreapta poate doar să dea înainte și înapoi și să miște spătarul față-spate. Atât. Eu însă am acces la înapoi, înainte, pot să ridic sau să cobor partea de șezut separat, am reglajul lombar de aici, pot să mă ridic pe înălțime sau să mă cobor și să înclin spătarul și înapoi. Mult mai multe grade de libertate, aproape toate setările de pe orice mașină de la Tesla din 2026, mai puțin butoanele pentru chestia asta. Eu cred că ar fi vrut să scoată inclusiv semnalizatorul, știi că a fost scos pe generațiile anterioare, dar a fost atât de mult scandal încât l-au adus înapoi. Iar pe Alibaba, pe AliExpress și pe alte site-uri de genul ăsta găsești inclusiv manete suplimentare pe care poți să le adaugi dacă vrei să-ți upgradezi mașina. Acum, putem să trolăm o grămadă despre chestia asta, în realitate însă, eu cred că odată ce ți-ai reglat scaunul, îl memorezi și nu prea te mai interesează să ajungi prea des la setările alea. Ce o să te încurce este că va trebui să te duci la butoane pentru partea de încălzire a scaunelor. Da, nu mai am ventilație, dar fiind textil, poate nu o să mă încing la fel de mult vara. Nu mai am opțiunea de piele albă, care mie îmi place. Deci, din nou, încă un downgrade. Nu e pentru fani, e pentru, încă o dată, oameni care se uită la buget. Mai ales, uite și tu la materialele astea. Uite cum arată chestia asta de pe bord. Este doar un textil, dar mai nou toți producătorii simplifică chestiile astea. Dar uite și tu pe ușa asta. Asta este o ușă super, super basic. Am vinilin, textil, butoanele pentru geamuri electrice, butonul de deschis ușa, spațiu de depozitare și cam atât. Cam atât. Aici am un soundbar, dar aici nu mi-e clar dacă mai am boxe. S-ar putea să mai am totuși prin ușă, cei din spate însă nu prea mai primesc prea mult la acest capitol. O chestie mult mai importantă însă decât brizbizurile de la interior cu care o să te obișnuiești este partea de confort și aici intervine partea de amortizoare, care aici sunt pasive simple. Premium, versiunea mai scumpă, vine cu amortizoare dependente de frecvență. Acum nu sună dramatic, să zicem, pe scripte, dar se simte pe drum. Pentru că ne-am avut experiența asta, pe Juniper părea neverosimil de confortabilă. Asta, în schimb, da, se simte ca un mic downgrade, dar față de o Tesla mai veche, diferența de la cer la pământ este silențioasă, este bine insonorizată și este destul de confortabilă. Diferența de preț o să se simte evident și la baterie. Pe asta avem pe versiunea standard doar 60 de kWh versus celelalte de pe Premium care ajung la vreo 75. Acolo e și chimie NMC. Autonomia scade așadar de la 575 la 534 de km. Nu e o diferență mare. Și în viața reală, bateriile mari de la Tesla
oricum nu se simt bine dacă le încarci zilnic la 100%. Pentru o durată de viață cât mai lungă, e ca la telefoane. O să le ții la 80% pe alea pe NMC, așa cum facem și cu, încă o dată, smartphone-ul. Asta, pentru că are baterie LFP, ca toate mașinile de acest fel, poate fi încărcată la 100%. Ba chiar Tesla insistă pe ecran acolo să o faci măcar o dată pe săptămână. Așadar, cam câtă baterie utilă vei folosi zi de zi? 60 de kWh pe asta versus 60 de kWh pe aia mai scumpă dacă o ții la 80%. Diferența se simte așadar doar la drum lung când o să o încarci pe aia premium la 100%. Așadar, doar dacă ai drum lung așadar și dacă nu vrei să te oprești la 300 de km, ci doar la 400 de km, că pe acolo ar fi autonomia, să zicem, la drum lung realistă. La accelerație e altă poveste. Mașina asta face 100 în 7,2 secunde versus versiunea premium care o face în 5,6 și asta e o diferență enormă dacă tu cauți chestia aia cu vâjul ăla tipic Tesla care te lipește de scaun. Gata, a dispărut, de acum e ca într-un diesel. Acum eu pe modul lejer, că conduc în chill, nu am simțit diferența și o să-ți arăt asta când o să o conducem. Nu e pentru mine, dar dacă tu vrei. Apoi vine partea de încărcare. 175 de kW puterea maximă versus 250 pe chimia NMC. În practică însă amândouă îți dau vreo 260 de km de autonomie în 15 minute. Doar că standard, evident, ajungem mai repede la limita de sus, că e mai mică. Și apoi cel mai controversat compromis. Mașina nu vine cu autopilotul de bază. Da? Dar autostir, funcția aia care te ține pe centru benzii, iarăși se pare că nu ar fi, cel puțin nu la toată lumea. Trebuie să plătești separat pentru o autonomie completă ca să ai ceva ce competiția oferă gratuit. Din păcate însă nu cred că pot să recomand pachetul ăla la niciun producător, pentru că oricum trebuie să stăm cu mâinile pe volan. Și oricum Tesla, cred eu, o să adauge un abonament lunar și pentru chestia asta, nu știu sigur, ghicesc. Păi nu mă interesează însă eficiența. Și asta este absolut incredibilă. Pentru un SUV de felul ăsta, 13,1 kWh la 100 de km, este wow. Dar e o eficiență pe care poți obții 8 luni pe an. Da? Iarna e altă poveste și o să-ți arăt imediat. Dar, încă o dată, autonomie mare pe o mașină sub 40.000. Acum, aproape de final, hai să punem Model Y standard lângă ce găsești la bani similari pe piața de la noi. Slavă Domnului, ceva ofertă este. Volkswagen ține piept cu ID.4, care pornește de la 39.000 de euro la ce am găsit eu zilele astea. Are baterie de 77 de kWh, autonomie de vreo 500 și ceva de kilometri. Ăla are și butoane fizice pentru climatizare, un spațiu interior convențional, adică ca la toate mașinile. Și are și o rază de bracare excelentă. Are și ceva probleme, softul a fost criticat an la rând, iar pe spate pune tamburi, nu are portbagaj frontal și știți voi. Numai că la dotări de bază, Volkswagen totuși are o ofertă bună. Din păcate nu am acces la mașină să o conduc, să vă confirm cum arată o versiune de generație mai nouă. Serios acum, dacă ne aude cineva de la Volkswagen, dați-ne mașinile să le conducem ca să le putem compara. Apropo, am același mesaj și pentru cei de la Skoda, că am vorbit despre ENIAC din ce am găsit de la alții. Versiunea nouă, facelift apropo de la ei, e 42.000 de euro. Cu bateria mare, aia bate spre 580 de km de autonomie pe hârtie. Interiorul e destul de practic ca la Skoda, calitatea materialelor este peste medie, dar are încărcare bidirecțională în varianta standard și aș vrea să văd asta și la Tesla într-o zi în viața asta. Skoda are și portbagaj generos ca orice mașină, încă o dată, de la Skoda. Iar ENIAC e mai scumpă însă, cu vreo 2000 de euro, dar vine echipată mai bine. Am ajuns să zicem chestia asta. Apoi mai e Hyundai Ioniq 5, care e vreo 51.000 de euro în România, deci mai scump. E altă categorie de preț, deja se bate cu Juniper, numai că vine cu arhitectură de 800 de volți, încărcare de la 10 la 80% în sub 20 de minute, ba chiar 18 în anumite teste. Și are și funcție de alimentare externă, dă curent la priză. O chestie care mie îmi place în mod special este integrarea cu CarPlay și Android Auto, lipsește pe Tesla. Deci la dotări e pe alt nivel. Hyundai chiar ține pasul, inclusiv cu versiunea premium pentru Model Y. Ar mai fi Kia EV6, care are preț comparabil cu Ioniq 5, cam în aceeași familie, tot 800 de volți, designul ăla de crossover sportiv, 7 ani de garanție, plus o rețea de service matură în toată țara, care e mai bine dezvoltată și decât a celor de la Tesla, dar și a chinezilor momentan, că sunt convins că la ei vă gândiți pentru și mai multe comparații, pe care nu o să le fac aici, că încă nu sunt convins de o variantă care să concureze real cu mașina asta. Așadar, ce ne luăm de bani ăștia? Pentru că Model Y standard, la 40.000 de euro, e cea mai accesibilă Tesla nouă pe care poți să o comanzi azi în format SUV. E eficientă,
are rețeaua de supercharger, are ecosistemul de actualizări, e o Tesla, chiar funcționează. Numai că la banii ăștia pierzi destul de multe din ce făcea orice Tesla să fie o Tesla, care întotdeauna părea în avangardă. Nu mai e. Bara luminoasă, plafonul panoramic, sistemul audio, toate funcțiile alea de autopilot, plus accelerația aia foarte mișto, toate alea au rămas doar în premium. Pe standard, nu. Iar competiția nu doarme. Da? La 40.000, vă spuneam, ID4 sau ENIAC, îți dau dotări pe care Tesla se pare că le taie în carne vie. Mai pui 10.000, ai Ioniq 5, care aduce tehnologia de încărcare destul de avansată, pe care iarăși nu avem aici. Deci întrebarea reală nu e dacă Model Y standard e o mașină bună, pentru că e o mașină decentă. Dacă vii de pe o Tesla veche sau orice altă mașină termică echivalentă la prețul ăsta nouă, asta e un upgrade. Doar chinezii cu versiunile hibrid o bat la dotări pe același preț. Dar nu le-aș amesteca însă azi aici. Azi vreau să vorbesc despre pur BEV, adică doar baterie, fără drumuri la benzinărie. Întrebarea e dacă asta mai rămâne însă o Tesla sau doar o mașină electrică cu, era să zic insignă pe capotă, că nici aia nu mai are. Voi ce credeți? Ați da 40.000 de euro pe versiunea tăiată, light? Sau ați mai pune 10.000 pentru experiența completă? Eu sunt convins că și Tesla se întreabă același lucru. Sau vă luați altceva de banii ăștia? Eu eram curios dacă o să aibă succes pe flote, am întrebat, se pare că nici acolo. Mai bine îmi spuneți voi în comentarii. Pentru că fiecare decide pe banii lui, dar măcar să decidem informat. Și eu sper că ți-am fost de folos. Noi nu facem bani de la mărcile auto, lucrăm pentru tine. Deci dacă ți-ai cumpărat măcar o dată ceva bun de pe urma acestor clipuri, poate devii membru sau poate dai măcar un share acestui clip. Apropo, dacă urci pentru prima dată într-o Tesla și nu știi cum, e cheia și o pui aici. Și acum merge. Poți să iei cheia la o parte până când pui cheia pe telefon. Ce-mi place totuși este că apăs o dată frâna și își dă seama că vreau să merg înainte și nici măcar nu a trebuit să dau un drive. Pardon, ea crede că vrea să mergem cu spatele. Mai apăs o dată și trebuie să dau pe ecran, în sus. Așa vom merge înainte. Problema este că n-am scaunul unde trebuie, deci mă duc aici la scaun, dau înainte. Așa. Iar pentru oglinzi trebuie să umblu tot din meniul ăsta. Am salvat intrarea și acum îi dăm drumul. Problema e că n-am nici senzor de parcare și îi se pare că are un obstacol, vezi în față, care nu există. Dar o să-l ignore imediat, o să-și dea seama. Și gata. Și în momentul ăsta ea încearcă să se bazeze doar pe camere pentru a estima distanțele față de celelalte obiecte. Este iarăși, nu mai există senzor de parcare pe modelele noi de la Tesla. E o chestie pe care eu o am încă pe vechea mea, să zicem așa, Model 3. Plecăm de la prietenii noștri de la Mare Srednic. Cum? Model Y. Model 3 și Model Y am avut, da. Hai că e ultima dată când a fost perfect curată mașina. Hai totuși să o scoatem în lumea concretă. Că în studio arată bine când stă pe loc. Hai să vedem cum se comportă când plecăm de pe loc. Ce am ținut neapărat să vă arăt, că de-aia o și conducem, este în primul rând faptul că insonorizarea este bună. Insonorizarea a evoluat foarte bine față de prima generație de Model Y pe care am condus-o, care a ieșit de la fabrica din Berlin. Aici lucrurile s-au îmbunătățit. Asta este mult mai mută și asta este o veste bună. Tesla a reparat partea de insonorizare, bravo 10. Trecerea peste obstacole nu trimite sunete nasoale în caroserie, iar mașina se virează un pic mai bine decât versiunea cu două motoare, din ce am observat eu. Se încadrează bine, vizibilitatea în continuare excelentă. Model Y-ul ăsta la bază este în continuare o mașină foarte bună, că de-aia a ajuns cea mai vândută mașină din lume. Pe bună dreptate, că nu e o mașină rea, doar că, încă o dată, oamenii au vrut una mai ieftină. Ce mă preocupă pe mine este partea asta. În realitate, asfaltul, chiar și acolo unde nu are gropi, are denivelări, nu? Guri de canal, asfalt denivelat și așa mai departe. Da, zgomot prea mult de afară nu am, dar mi se transferă destul de multe mișcări, să zicem așa, ale mașinii în caroserie. Mașina are 2 tone, totuși, este la zona aia acolo. Nu este exagerat de grea, pentru o mașină electrică este încă bine, dar cu toate astea, pe suspensiile astea, nu este atât de confortabilă pe cât am văzut deja pe generația aia altă. Dar, așa cum spuneam,
mi se pare un pic mai confortabilă totuși decât Tesla anterioară. Față de Model 3, față de Model Y și toate generațiile anterioare de Tesla, Tesla a trecut la noile amortizoare acestea care sunt dintr-o dată game changer. Unul din motivele pentru care mulți oameni care își permit s-au dus pe un Model S în loc de un Model 3 sau un Model Y erau suspensiile pneumatice, care sunt cele mai confortabile. E bine, acum avem ceva între suspensiile pneumatice și cele clasice, dar nu sunt astea. Ai simțit? Se simte un pic. Da, deci un pic mai confortabilă decât vechea generație, dar sensibil inferioară față de versiunile premium de la Tesla. O altă chestie însă importantă, cât vreme stau în ambuteiaj, absolut relaxat aici, pot să vă spun că mi se pare mie, poate e o percepție, dar climatizarea pe mașina asta pe auto este mai zgomotoasă. Nu momentul ăsta, dar are momente când mi se pare că se aude un pic mai tare. Nu este exagerat de zgomotoasă, uneori însă pompa de căldură vibrează destul de tare, se aude, muncește destul de serios. Este o chestie pe care s-au plâns mai mulți proprietari. Pompele de căldură sunt foarte importante pentru eficiența acestor mașini, uneori însă poți să ai norocul să ai pe mașină una care atunci când pornește zici că e compresor. Deci că bâzie destul de serios. Acum intru destul de multe detalii pentru că știu că mulți dintre voi care vă uitați la aceste clipuri vă uitați înainte de a lua o decizie de cumpărare. Trebuie să știți și plusurile și minusurile. În cea mai mare parte a timpului o să te bucuri însă de o mașină silențioasă, relativ confortabilă, nu cea mai, dar confortabilă, bine insonorizată, bine climatizată, cu o vedere excelentă și cu niște scaune suficient de confortabile la care doar dacă știi că există și ventilație sau că există versiune din piele te interesează, pentru că altfel textilul ăsta nu e rău. Sunt curios însă cât de bine se va comporta în timp, pentru că textilul se va încărca cu tot felul de chestii care se pot lipi de el, nu? Mai ales dacă ai copii, asta poate să fie un alt minus. O chestie însă pe care am filmat-o zilele trecute și apropo vreau să le mulțumesc celor de la Tesla că mi-au împrumutat mașina vreo 2 săptămâni, e că am prins zăpadă. Și o chestie critică la mașinile astea, mulți oameni din jurul meu de pe stradă de pe aici, mașina asta, nu asta, dar asta sigur, SUV-ul care vine, Bucureștiul este plin de SUV-uri pentru că mulți oameni își imaginează că pentru a avea siguranță au nevoie de tracțiune integrală. Uite, un Land Cruiser, mai vine un Volvo cu tracțiune integrală, un XC60, Touareg-ul din față. Pentru un oraș la câmpie, Bucureștiul este binecuvântat cu o cantitate uriașă de SUV-uri. De ce? Oamenii vor această percepție a siguranței, vor să aibă transmisie integrală. Mașina asta nu are. Are doar un motor pe spate, care nici măcar nu face suta decât în vreo 7 și ceva secunde, dar cu toate astea mie nu-mi lipsește. După cum vezi, eu am condus mașina doar în chill. Ăsta este modul de condus al mașinii, te duci aici la Dynamics și poți să o dai în standard, dacă vrei o accelerație mai sprintenă, chill dacă vrei ca pedala să fie ceva mai moale. Dacă apeși până la fund, da, o să accelereze cât poate ea de puternic, de poate ea de repede, dar în realitate în trafic nu ai nevoie de smuciturile astea pentru că o să ți se plângă pasagerii destul de repede. Chiar și pe mașina asta vă pot confirma. Însă, totuși, percepția de siguranță. Dacă vrei să simți că ai control, îți iei o mașină cu tracțiune integrală, nu? Ei bine, nu. Și hai să-ți arăt de ce, că am condus mașina asta pe zăpadă necurățată și drum înghețat zilele trecute și în ultimele 2 săptămâni am avut ocazia să merg pe toate tipurile de drumuri. Am mers în cea mai mare parte a timpului pe drumuri proaste, înzăpezite sau înghețate cu totul la temperaturi puternic negative. Hai să vă arăt cum s-a comportat. Aici încă nu a ajuns lama, dar a ajuns Tesla. Am vrut să văd cum se comportă pe un drum înghețat. Sunt minus 7 grade și zăpada e de o palmă afară, bine bătută. Mașina stă bine, dar nu am același control ca pe dual motor, însă nu mi-a plecat nicio clipă de sub control. Și mi se reconfirmă ceea ce știu deja de multă vreme. Cu toată electronica de pe mașinile moderne, indiferent că este electrică sau pe combustie, mai ales însă pe electrică, nu ai nevoie de tracțiune integrală. Uite, aici am dat un pic mai tare gazul și cu pedala la fund nu am vrut să derapeze. Pentru că toată tracțiunea este controlată de calculator și nu ai cum să derapezi. Adică poți să derapezi dacă te duci în meniu și pornești cu derapaj.
Dar electronica simte de fiecare dată când una din roți se învârte în gol și o să-i taie cuplul. Nu trebuie neapărat să frâneze interiorul. Problema pe zăpadă este că nu o să vezi găurile de dedesubt, dar în rest suntem bine. Suntem într-o parcare și vreau să vă arăt cât de imposibil este să driftezi o mașină care este cu propulsie, adică puterea doar pe spate. Și am pornit și camerele și uite, dacă trag de volan și acum sunt cu piciorul la podea pe accelerație. Nu se mai vede pe ecran. Să pornesc camerele iar, așa. Hai. Este aproape imposibil să faci drifturi. Ia, uite, fiat. Și acum trag stânga de volan, piciorul la podea. Nu vrea. Și aici este o chestie pe care puținul meu înțelege în legătură cu mașinile astea electrice. Este că în momentul în care ai un motor electric pe spate sau pe față, dacă ai două, da, este o variantă ideală. Dar chiar și la un motor deja mașina începe să devină atât de controlabilă încât e aproape imposibil să o driftezi din cauza electronicii. Electronica urmărește în permanență diferențele de rotație dintre roți și, încă o dată, dacă una dintre ele se învârte mai repede decât cealaltă, o să taie cuplul de pe cea care se învârte prea repede. Și tocmai de aceea, de foarte multe ori mă trezesc că țin piciorul cu pedala la podea și nu se întâmplă nimic. Și la Tesla, spre exemplu, mai ai chestia asta aici, când te duci la Traction Control Mode, poți să-i dai Auto, Slippery Surface sau Off-Road Assist. Adică, dacă vrei să pleci cu un pic de scârț, cum ar veni, sau cu un pic de drift, sunt cu accelerația la podea. Și abia acum am învârt un pic, că i-am dat în Off-Road Mode. Și când am luat piciorul în accelerație, deja intră controlul tracțiunii. De-aia, să-ți iei o mașină cu tracțiune integrală în oraș, este over-engineering, este overkill. Pur și simplu nu ai nevoie. Nu ai nevoie de tracțiune integrală la câtă tehnologie avem în momentul ăsta pe mașinile astea. Am dat în zăpadă necurățată, fără niciun fel de reținere și încă o dată. Toată puterea la mașina asta este doar pe spate. Doar pe spate. Fără față. Însă fața, dacă nu are tracțiune, nu te va ajuta în anumite situații în care să zicem că ai fi doar pe gheață. Dacă este doar gheață, mașina se va mișca foarte încet. Asta este dezavantajul la propulsie. Pierzi din viteză și foarte puțin din control, dar mai ales pierzi din viteză pentru că mașina va încetini cât să țină toate roțile să se învârte, să nu gliseze. Are logică? Revenim în trafic, inclusiv asfaltul ăsta cu un pic de mâzgă deasupra de noroi poate pune o problemă. Uite, spre exemplu, intru și acum când intru mă împinge doar spatele și dacă aș apăsa prea tare accelerația, spatele ar putea să plece. Ai simțit că a glisat un pic? E bine, și dacă aș încerca să-l forțez să derapeze, nu vrea. E atât de multă electronică pe mașina asta încât ce v-am arătat că se întâmplă pe zăpadă e floare la ureche pe asfalt. Este aproape imposibil să driftezi mașina asta. Nu este imposibil, dar este aproape imposibil, inclusiv pe zăpadă. Am încercat să mă joc cu ea, să fac niște donuts pe zăpadă. Ca să poți să faci așa ceva, trebuie să te duci încă o dată aici, la Dynamics, Traction Control, Off-Road Assist sau Slippery Surface, eu am lăsat-o pe auto. Mașina nu vrea să iasă de sub control. Electronica o să intre foarte repede. Și hai să vă explic un pic de ce se întâmplă chestia asta. Spre deosebire de o mașină termică, spre deosebire de Touareg-ul ăla, Touareg-ul ăla V6 TDI pe care îl vezi aici, care teoretic e o mașină competentă pe zăpadă, el trebuie să creeze cuplu pe care să-l trimită prin sistemul de diferențiale, transmisie integrală la 4 roți, ca să se cațere, nu? Ok. Chestia asta poate să ajute câtă vreme cuplul ăla există. În momentul în care iei piciorul din gaz, nu mai există cuplu și atunci intervine ESP-ul, controlul tracțiunii, da? Ce înseamnă asta? Că mașina va frâna roțile de pe interior. Dar dacă nu are cuplu pe exterior, s-a terminat, o să încerce doar să frâneze roțile de pe interior. Devine un pic tehnic dacă să înțelegeți unde vreau să ajung. Deci controlul tracțiunii se bazează mai ales pe frânare. Spre deosebire însă de o mașină de felul ăsta, la o mașină electrică, roțile de pe interior pot fi frânate, dar roțile de pe exterior pot fi accelerate. În cazul ăsta, roata de pe exterior, că avem un singur motor pe spate. Și fără să tragă fața, mașina rămâne pe traiectorie. Singurele momente în care am simțit un pic de lipsă de tracțiune a fost când am pus mașina în pantă și am încercat, spre exemplu, să urc ori cu spatele, ori cu fața pe o suprafață înghețată.
scărmăne, dă un pic din greu și după care se urnește. Are accelerometre, își măsoară viteza fiecare roți individual și poate să decide la nivel de sutime de secundă unde să frâneze și unde să pună cuplu. Și la chestia asta bate orice mașină termică, inclusiv cu transmisie integrală. Trebuie să fii foarte bun la volan ca într-o mașină termică cu tracțiune integrală să o bați pe asta electrică cu un singur motor. Nu mă credeți? Încercați să testați o mașină de genul ăsta dacă o prindeți pe o suprafață alunecoasă. Și acum, am scos-o din chill, am dat-o în normal, merg în trafic și să zicem că suntem la semafor, vrem să plecăm destul de repede sau vrem să facem o depășire de la 30 la 50 într-o secundă jumătate, două. Ai nevoie de mai mult? Da, dacă bag piciorul aici, nu am același zvâc de pe o Tesla obișnuită. Dar, totuși, e putere destul aici. Nici măcar nu trebuie să știi câtă, pentru că pur și simplu ăsta este cuplul pe care îl obții atunci când vrei să demarezi. În realitate, în trafic, câte vreme nu te întâlnești cu o altă mașină electrică mai puternică, nu vei avea probleme de depășire sau de încadrare sau de ieșire dintr-un drum secundar. E atât de simplu. Și atunci, de ce insist eu pe mașina asta? De ce mi se pare totuși o opțiune interesantă? Pentru că m-a pus foarte serios pe gânduri. Mașina asta mi-a arătat că poți să trăiești cu o astfel de mașină, ba chiar să fie o idee mai bună decât două motoare. Al doilea motor înseamnă greutate în plus, înseamnă mai puțină eficiență în 90% din timp. Sunt puține situațiile în care tu poți să ajungi la necesitatea de a folosi două motoare. Chiar trebuie să tragi de mașină, să te grăbești, să conduci pe drumuri virajate, alunecoase și să vrei neapărat să faci accelerația aia în 5 secunde. În cea mai mare parte a timpului, 99% din timp, nu ai nevoie în realitate de cele două motoare. Tesla a început cu două motoare și putere multă, mai ales pe Model S, pentru a atrage atenția. Dar nu ai nevoie de atât de multă putere. În realitate, tu nu ai nevoie nici măcar de 100 de cai putere. Sincer, n-ai nevoie în cea mai mare parte a timpului. Și hai să-ți arăt de ce. Uite eficiența. De când ne-am pus noi în mișcare, mașina asta a consumat sub 200 de Wh pe kilometru. Suntem la 185, am mers destul de puțin, dar de la ultima încărcare, care s-a întâmplat azi noapte, am consumat 5,7 kWh pentru 27 de kilometri. Practic, dacă aș fi plătit curentul cu 2 lei, să zicem, aș fi mers deja 27 de kilometri cu 12 lei. Iarna este un consum de vreo 210 din ce am observat eu, este un consum rezonabil. Dacă este ger, am ajuns la 220-230 de Wh per kilometru. Asta înseamnă că o să ai autonomie reală maxim 300 de kilometri iarna, dar poți să te duci vara la peste 400. Pentru că mașina asta, având un singur motor și cu bateria asta, poți să o încarci de la 0 la 100%, și este un pic mai ușoară decât o versiune cu două motoare și asta o face mai eficient. Dar ar mai fi ceva. După ce am condus mașina asta, am devenit extrem de curios de cât de departe ar putea să ajungă cu un singur motor un Model 3, care este un pic mai joasă, este în esență aproape aceeași mașină, aproape aceleași motoare, baterii, aproape aceeași mașină. Eu cred că cei mai mulți dintre noi nu am neapărat nevoie de un SUV. Tesla a făcut Model Y ca un Model 3 pompat, înălțat. Dar sunt tare curios să conduc în curând un Model 3 standard range, dar și long range, single motor. Eu cred că aia s-ar putea să fie mașina cu cea mai bună eficiență de pe piață, care cred eu se poate lua la trântă cu celeaul electric. Dar despre aia mai vorbim poate și altă dată. Uite, spre exemplu, una din chestiile, iarăși, pe care poate n-am menționat-o, este spațiul ăsta de aici. Sincer, față de o mașină termică, ai spațiu aici. Pentru o femeie e o chestie mișto că vii cu plasă aici, da? Sau chiar și pentru cineva ca mine care umblă cu rucsacul după el, poți să vii să spui rucsacul aici. În realitate nu-l pun aici. Prefer să-l pun în portbagaj. Dar ăsta este un spațiu bun. Problema e că alunecă toate obiectele pe plasticul ăsta. Un alt minus, dacă vreți, din punctul meu de vedere, da, am încărcare wireless. Chestiile astea nu sunt din, cum îi spunem, napa. Chestia aia. Chestia asta e din cauciuc. E mai bine așa. Se curăță, se spală ușor. Problema este că încărcătorul ăsta wireless este încărcător rapid, doar că dacă îți pui Waze-ul, se încinge telefonul și nu se răcește. Nu ai ventilație acolo. Dacă îmi pun, spre exemplu, Waze-ul aici, pe încărcătorul wireless, ca să-și încarc telefonul, în timp ce folosește Waze-ul și se și încarcă wireless, se încinge. Pentru că nu am ventilație acolo. Ventilația este sus aici, este ok, este ca la orice Model Y, dar pentru mine asta este un minus. Aici ar fi să existe niște perforații și un circuit de aer care să răcească telefoanele astea. Poziția însă nu este rea.
este bun acolo, dar sunt mulți oameni care își pun tot felul de accesorii să și le prind aici. Eu cred că Tesla ar trebui să mai ofere pentru toate versiunile de Model 3 și Model Y opțiunea de ecran suplimentar aici. Sunt producători pe piață care vând așa ceva de pe la vreo 100 și ceva de euro, inclusiv cu CarPlay. Eu am fost foarte tentat până recent, când am decis să-mi vând mașina, să-mi iau un ecran cu CarPlay aici ca să pot să-mi văd chestiile de pe telefon, pentru că, da, sistemul de operare Tesla de pe mașină este foarte bun, dar nu este tot ceea ce îmi doresc. Are o grămadă de aplicații utile, dar nu are tot ce vreau eu. Și, uite, spre exemplu, când folosesc TuneIn-ul, mă enervează că dacă dau play la orice post de radio, prima dată o să aud reclame în olandeză. Pentru că mașinile vin cu SIM-uri de date de Olanda, din câte mi-am seama. Acum nu mi-a dat, dar dacă dau pe alt post de radio, asta să vedem. Cred că îmi bagă reclame cel puțin o dată pe zi. Apoi, îmi place integrarea însă cu aplicația de la Audible, pot să-mi ascult cărțile în mașină. Aplicația de Spotify este iarăși foarte bună și mai sunt și alte aplicații aici care funcționează bine. Dar nu am Waze. Pentru Waze trebuie să pun telefonul acolo, exact cum ți-am arătat puțin mai devreme, și măcar pentru Waze și pentru WhatsApp și pentru alte chestii pe care vreau să le folosești prin CarPlay, mi-ar plăcea o integrare cu CarPlay pe Tesla, deși Tesla nu vrea să folosească chestia asta, pentru că au un soft foarte bun. Softul lor se mișcă, tableta nu se blochează, funcționează bine. O altă chestie pe care mi-ar plăcea să o am ca opțiune, mi-ar plăcea ca Tesla să-mi dea posibilitatea să-mi cumpăr manetă pentru drive și reverse. Acum trebuie să fac toate chestia astea pe ecran, că mașina merge suficient de încet, pot să schimb de aici. Și apropo, dacă pățești ca mine, prima dată când urci într-o mașină de genul ăsta și ești la spălătorie și nu te descurci să o bagi neapărat în neutru, ai inclusiv acces la butoane, aici apar butoanele pentru a schimba chestiile astea. Apar undeva pe aici, dar nu în momentul ăsta. Nu mai știu cum ajung la ele. Anyway, dar ai și aici butoanele de parking, reverse, neutru și drive. Îți apar în zona asta de aici. Mi-ar plăcea un pic mai multe butoane. Cred că 2026 va fi anul în care mai mulți producători de mașini electrice o să readucă niște butoane fizice înapoi. Ar încăpea și aici un rând de butoane fizice? Eu cred că da. Nu cred că ar costa chiar atât de mult, dar 40.000 de euro pentru Tesla Model Y, cea mai vândută mașină electrică de pe planetă. Dacă oamenii au vrut mai ieftin, Tesla a arătat ce înseamnă mai ieftin. Nu cred că au făcut-o ca să vândă foarte multe din astea, ci ca să te convingă, să te împingă către varianta premium. Dar, încă o dată, nu toată lumea își permite să sară de pragul de 40.000 de euro, fie că o face cash sau pe finanțare. Bă, și mai e o chestie care mă enervează. Nu mai au cârlige, frate. Da. Nu, doar că nu sunt mânere, dar nu sunt nici cârlige să te atârni un numeraș. Dacă vii cu un numeraș în mașină, trebuie să-l prinzi pe sub tetieră la țeava aia. Deci au dispărut niște lucruri din mașină și da, este trist. Și luminile alea care reacționau frumos, alea sunt poate briz-brizuri pentru mulți, dar în esență motorul, bateria e de bună calitate, suspensia nu este cea mai bună, dar este bună, insonorizarea este excelentă. Este o mașină bună. Este o mașină bună pe care însă poți să-i vezi minusurile, dar dacă ai cu ce să o compari. E atât de simplu. La final o mențiune importantă, dacă ți-a plăcut cum arată filmarea asta, nu e meritul nostru. Vreau să le mulțumesc celor din echipa lui Marius Rednic, care tocmai ce a deschis acest spațiu aici în complexul Metav. Suntem undeva în Băneasa, destul de aproape de biroul nostru, unde ei fac detailing pentru mașini și au și spațiul ăsta frumos luminat în care am venit să vă filmăm mașina. Știu că arată bine, aproape ca o reclamă, dar nu asta mi-am propus. Este un test cât am putut noi de cinstit, fără să fie sponsorizat, fără script, cu un singur respect în minte, respectul pentru voi și pentru banii voștri. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!